Ziua bună și bine v-am găsit la un nou episod din seria podcasturilor Postis despre Business Reinvented. Aducem în fața dumneavoastră întotdeauna povești de succes ale unor antreprenori care au ridicat business-urile lor proprii și au ajuns cu ele în momentul în care acum pot fi prezentate și celor care sunt la început de drum. Suntem astăzi alături cu Laurențiu Miron și Business Reinvented despre pentru animale. Bine ai venit și îmi pare bine să te avem astăzi alături de noi. Bine v-am găsit. Cum ți se pare evenimentul nostru așa pentru început? Mi se pare foarte bun și mi se pare o idee excelentă să puneți pe sticlă, să spunem, oamenilor ceea ce se întâmplă de fapt real în business-urile din România și cum pot să facă niște lucruri fără să creadă că sunt imposibil de făcut, prezentând oameni și business-uri care au avut rezultate pe parcursul anilor. Este exact ce ne-am propus, știi, și mulțumim pentru prezență. Vreau să te întreb la început, cine este Laurențiu și cum a ajuns el în business-ul ăsta pentru animale? Te-a ales el pe tine sau tu l-ai ales pe el? Povestea este, să zicem, puțin mai lungă. Mi-au plăcut animalele de companie, căței în primul rând, de când eram foarte mic și pisicile. Am copilărit destul de mult la bunicii mei la țară, unde aveam tot timpul un animal în ogradă, ca să spunem. Și la un moment dat părinții mei erau plecați, asta pe vremea lui Ceaușescu, erau plecați în Rusia într-o excursie și am rămas acasă cu fratele meu și am venit acasă cu un dog german pe care trebuia să-l ascundem de vecinul nostru care avea grijă de noi la momentul respectiv, îl băgam în coșul de rufe. Și nu era chiar micuț. Exact. Și a fost așa, întotdeauna am avut această afinitate către animale de companie, după care am venit în București la facultate, totul a fost excelent, am reușit să termin facultatea și cum se întâmplă lucrurile, că nu totul se întâmplă neapărat fără să existe în spate un reason, am cunoscut-o pe fosta mea soție cu ajutorul câinelui meu și câinelui ei și am avut, după aia am petrecut destul de mult timp împreună în această relație și în momentul în care am început să lucrez, la un moment dat am ajuns să lucrez pentru Nestle și lucrând pentru Nestle le-am cunoscut pe cel care se ocupa de categoria de pet de la momentul respectiv, când nici măcar nu exista Proplanul ca și brand în România. Am avut o chimie super bună, dar a fost așa la prima vedere și am ajuns să lucrez în domeniul produselor pentru animale de companie de peste 20 de ani deja. Așa s-a întâmplat să ajung și în pentroanimale.ro. Aici era o curiozitate că, uitându-mă un pic și vorbim noi înainte despre cum am ajuns în zonele în care suntem astăzi, avem ceva în comun apropo de, lucru în organizație mare, în corporație și apoi tranziția asta către, să zicem, o companie pe cont propriu. Ce te-a determinat pe tine? Da, e o întrebare la care nu știu dacă vreau să răspund. Ce să mă determine? A fost un vis, de fapt. A fost un vis pe care l-am avut, cred că de foarte mic, ca să fiu sincer. Întotdeauna am avut în sânge acțiunea și comerțul. Țin minte când eram mic, jucam tenis în fața blocului și jucam tenis pe plăcintă cu brânză și după care făceam vânzarea Astea erau recompensele. Pachetului, pentru că câștigam prea mult și nu puteam să mănânc atâta, adică a fost visul de a deveni antreprenor, de fapt. A fost visul de a avea business-ul meu. Nu trebuie să neg că a fost cumva în acest vis și o parte care nu s-a întâmplat, respectiv că e mai simplu. Dovada se vede cumva la culoarea părului. Așa.
Dar asta m-a mânat întotdeauna. Mama mea a fost un om de acțiune și cred că am moștenit foarte mult din povestea asta. Cred că am și învățat foarte multe lucruri de la ea. Cred că am învățat foarte multe lucruri și din greșelile ei. Și încerc tot timpul să țin așa ritmul. Deci, direcția a fost un vis. Nu cred că au fost nici banii, nici rezultatele. Rezultatele și mulțumirea apar după. În momentul în care vezi că se întâmplă ceva pe care poți să pui mâna și există un lucru concret în drumul tău și pe parcursul tău pe care poți să-l și ajustezi, în momentul ăla apare și mulțumirea. Dar inițial e visul și planul. Și plan. Acum sunt aproape 11 ani, nu? Da. Deja de când construiți pentru animale. Da, pentru animale. Cum o vezi acum din decizia de atunci, de la momentul respectiv? Este exact ceea ce spuneam și mai devreme. Momentul în care am pornit aveam un spațiu de, cred că 15 metri pătrați, el era tot business-ul, da? Un Cielo și un Tico, care erau așa, în momentul și 2 șoferi. În momentul ăsta stăm pe 2200 de metri pătrați depozit, 15.000 de produse, 27 de oameni angajați și anul trecut 35 de milioane lei cifră de afaceri. Deci ăsta este În 11 ani. în 11 ani, parcurs. Felicitări, e remarcabil. Mulțumim. Cum s-a putut face asta? Ne-a reinventat în permanență. Asta e și motoul, de fapt, că ne reinventăm nu doar o dată, ci ne reinventăm în fiecare zi. Încercăm să schimbăm destul de multe lucruri. Cred că cu cât organizația devine mai stufoasă, cu atât reușești să te reinventezi mai greu. Asta pentru cei care se gândesc că mulți oameni înseamnă neapărat simplitate, dar nu o percep așa eu în ceea ce facem. Cred că sunt mai multe criterii. Primul lucru pe care l-am făcut în momentul în care am intrat în business, când am venit în acest business, a fost să-l înțeleg. Ca să-l înțeleg, a trebuit să plec de la o situație pe care o avea business-ul la acel moment, să pricep unde avem probleme și după care să merg un pic mai departe în a înțelege inclusiv clientul. Nu mi-e rușine să spun că eram antreprenor și la momentul respectiv făceam call center în fiecare zi, mergeam să le livrez clienților acasă să vorbesc cu ei, mă uitam la cum pot să împachetez produsul ca să ajungă într-o formă bună, mă ocupam de listarea produselor pe site și am încercat întotdeauna să înțeleg toate procesele. Momentul în care am trecut peste această etapă și business-ul a ajuns la un nivel în care să pot să adaug niște oameni, a fost acela în care ne-am mutat din spațiul de 15 metri într-un depozit de 150 de metri. Deja era de 10 ori mai mare. De 10x. Când am intrat acolo am zis, hopa, stai un pic, ce facem cu atâta spațiu? Bineînțeles că lucrurile au evoluat în timp și am ajuns în acel moment să facem livrările în București cu șoferii noștri, încercam să să ajungem la client în timp util sau în timpul pe care și-l dorea el, dar toate lucrurile astea au funcționat și ele până la un punct. Punctul în care șoferul nu mai făcea față livrărilor. Clientul era nemulțumit că șoferul era nervos pentru că stătea în trafic cu orele și se întâmplau toate nebunile care se întâmplau. Acela a fost momentul în care am luat decizia să ne mutăm mai departe către curier. După care am mai crescut un pic, da? Și am ajuns într-un business în care aveam nevoie de un depozit mai mare și ne-am mutat într-un alt depozit unde am fost nevoiți să trecem de la hârtie și împachetările pe hârtie la scanner. Și de asta de fiecare dată am ajuns să ne uităm foarte mult la ce se întâmplă în business, la cum putem să simplificăm procesele, la cum putem să eliminăm din erorile pe care le avem și pe care clienții noștri le percep și este foarte complicat să stai să le explici când tu nu ai contact cu omul. Și atunci am reușit să avansăm și să creștem în permanență. Un moment foarte dificil a fost momentul în care a început pandemia, deci a fost un Black Friday permanent timp de o săptămână care a pus o presiune pe organizație incredibil de mare. Nimeni nu înțelegea nimic din ce se întâmplă și atunci
a trebuit să găsim o altă soluție fix în mijlocul pandemiei ca să putem să ne optimizăm, pentru care ziua munceam în depozit și stăteam să facem colete ca să putem să livrăm, noaptea reinventam depozitul construind platformă ca să avem unde să ținem produsele și să putem să facem toate lucrurile. De asta spun că business-ul este un organism viu în care în permanență trebuie să faci ceva, pentru că altfel va îmbătrâni exact ca un om pe care îl pui într-o canapea și moare acolo. Deci nu poți să te uiți doar la televizor toată viața, trebuie să mai faci și mișcare, simplu. Din perspectiva asta, când te aud vorbind de procese, îmi sună foarte familiar așa și mă gândesc că, într-adevăr, la un proces tot timpul te uiți continuu să-l îmbunătățești. Și mă gândesc că odată ce voi ați crescut, de fiecare dată era o provocare și mai mare, nu doar că aveați, nu știu, un depozit mai mare, aveați o nouă platformă, știu că ați făcut și o trecere la un moment dat pe platforma online, la o nouă soluție și de fiecare dată cumva, pe lângă creșterea business-ului, veneau și celelalte provocări în partea asta. Cum reușiți, sau cum poate un antreprenor să se pregătească, inclusiv pentru lucrurile la care nu se așteaptă? Este destul de simplu. Nu există lucruri la care nu se așteaptă. Întotdeauna va fi un lucru cel puțin la care nu te aștepți. Adică nu există nicio variantă în care să acoperi totul 100%. Sunt sigur că nu funcționează, că nu există niciunde, în nicio companie, nu contează care este mărimea. Cu atât mai mult în momentul în care ai un business și lucrurile trebuie să le faci repede, pentru că nu ai timp să aștepți și nu ai resursele să stai 100 de ani ca să se întâmple ceva. Trebuie să te adaptezi instant la ceea ce se întâmplă și instantul acesta înseamnă că tu, ca antreprenor, în primul rând, momentul în care desenezi orice schimbare sau orice proiect, trebuie să-l privești 360. Nu trebuie să privești doar într-o singură direcție, să te gândești, lucru care se întâmplă de foarte multe ori, să te gândești doar la ceea ce se întâmplă cu clientul și trebuie să te gândești și la ceea ce se întâmplă cu organizația ta. În același timp, de câte ori te gândești la o schimbare pe care să o faci pentru organizație, trebuie să te gândești și care este efectul asupra clientului, pentru că s-ar putea să nu se întâmple ce trebuie acolo sau ceea ce îți propui. Scopul final este ca tot ecosistemul business-ului, care înseamnă și organizația externă, și factorii externi, și oameni, și furnizori, și clienți, și tot, să existe o mulțumire și o creștere a nivelului. E foarte important. Cred că ăsta este de fapt rolul unui antreprenor. Asta este ceea ce trebuie să aibă. Trebuie să aibă o viziune despre orice proces. Cum funcționează și să se gândească la riscurile din fiecare segment în parte. Nu cred că există lucruri perfecte, nu cred, dar cred că întotdeauna există o zonă în care să putem să îmbunătățim. Și dacă asta ne ghidează în ceea ce facem, e destul de greu să nu reușești. Așa din afară, nu știu, te gândești la un business în zona de online, pare că site-ul e principalul lucru pe care trebuie să te concentrezi. Cum e din perspectiva celui care operează business în zona de online? Deci îți povesteam mai devreme că sunt un proces de simplificare a lucrurilor. Cred că am învățat lucrul ăsta, cred că l-aveam în sânge, dar am început să-l verbalizez de scurt timp. Să fie simplu. E cumva motoul pe care îl avem sau pe care l-am eu în tot ce mă ghidează în fiecare zi, să găsesc lucrurile, să le fac din ce în ce mai simple. Ca să-ți răspund la întrebare, în momentul în care am intrat în acest business, viziunea pe care o aveam a fost aceea că o să stau acasă, o să bag niște produse pe site, cineva o să vină să cumpere, cineva o să le împacheteze și totul o să fie super simplu. Nu strica, te rog, mitul ăsta. Da, nu-l stric, dar vreau doar să știe lumea. Lucrurile cumva au fost diferite. Au fost diferite exact ce spuneam. Primul lucru este că în orice business care este dedicat clientului final, în orice business de genul ăsta, obiectivul tău este clientul final. Da? Nu doar site-ul este important. Site-ul înseamnă etapa 1. Înseamnă etapa în care pe client poți să-l convingi să cumpere. În spate este o întreagă nebunie. În spate ai nebunia modului în care ajungi la client. Primul lucru este documentarea produselor. Tocmai trec prin reorganizarea acestui departament
în care încerc să înțeleg. Deci este o nebunie ce se întâmplă acolo, cu filtre, cu recomandări, totul. După care, comanda ajunge în sistem. Dacă acea comandă nu este procesată în timp util și nu ajunge la client în timp util, cu siguranță l-ai pierdut. Câinele nu poate să stea 2 săptămâni ca să mănânce, adică n-are cum. Nici noi n-am învățat asta, da, pe mă exact. Nici ei. Da. Și mai ales în domeniul acesta în care animalul de companie deja este surogatul copilului, da? Pentru foarte mulți oameni. În momentul ăla totul trebuie să fie impecabil pentru el. Nu există să ajungă altfel. Încercăm să ajungem acolo. Nu suntem. Dar lucrăm în a deveni din ce în ce mai buni pe direcția asta. În a reuși să livrăm mai repede, în a reuși să livrăm cu curierul corect, de care omul are nevoie ca să-l aibă la ușă, pentru că știm foarte bine că există situații în care o firmă de curierat funcționează foarte bine în București și foarte prost în Pitești. Și atunci ne uităm întotdeauna către soluțiile optime pentru zona respectivă. Apropo de, uitându-te în trecut până astăzi, vis-a-vis de alegerea unei soluții potrivite, e ceva ce, nu știu, de-a lungul timpului ai adăugat în procesul de decizie? Cum alegi, cum te gândești când alegi o soluție potrivită? Că sunt foarte multe de obicei pe piață și în orice domeniu. Cum faci tu să alegi soluția cea mai bună? Deci, pot să-ți spun că de fiecare dată cel mai important lucru în alegerea unei soluții a fost echipa din spatele soluției și oamenii cu care interacționez. Momentul în care am implementat ERP-ul, care a fost un moment decisiv pentru noi, a fost acela că au fost singurii care au înțeles că de fapt business-ul se învârte în jurul clientului și nu în jurul managerului. În rest, toată lumea a încercat să ne vândă povestea. Aveți rapoarte, uite, managementul, dashboard-uri, vezi, faci, este super, este excelent. Dar dacă lucrurile nu se învârt în jurul clientului, poți să ai orice raport. Este super, te uiți la el, iei niște decizii de business pe care le iei dintr-un birou, fără să știi ce se întâmplă mai departe, și atunci lucrurile nu funcționează. Deci totul se învârte în jurul clientului, totul se învârte în jurul produsului, totul se învârte în jurul echipei cu care vei lucra în viitor. Întotdeauna, în orice am ales până acum ca și soluție de business, oamenii din spate au fost factorul decizional. Nu cred că există soluții proaste în business, nu cred că există soluții proaste în piață, cred că toate soluțiile sunt bune și fiecare are un avantaj poate în fața altora. Dar diferența majoră o face echipa din spate. Pentru că sunt convins că orice dezvoltare vrei să faci, dacă în spate există o echipă bună și reușești să vorbești cu ei și să le spui ceea ce ai de spus pe bune, șansa să obții rezultatul e mare. Acum, e o curiozitate de-a mea poate. Cum vedeți voi clientul vostru? Că e stăpânul sau cel care are un animal preferat, nu știu, acasă, pe care îl îngrijește, de care are grijă și e responsabil, dar adresați cumva și clientul final, cel care ia produsele și le folosește produsele voastre? Întotdeauna. Deci, în spatele, de fapt, în echipa noastră, nu există niciun departament în care să nu avem medici veterinari. În fiecare departament, plecând de la departamentul de comunicare, departamentul de call center, deci toate departamentele au în ele medici veterinari. Încercăm întotdeauna să oferim clientului exact produsul care se potrivește. Un exemplu simplu, eu nu sunt medic veterinar, sunt inginer, dar am învățat că dacă am ația medici veterinari, n-aveam. Ieri m-a sunat un domn, e un client foarte important de-al nostru, care cumpără o hrană super premium, dar care are pui în ea. Și oamenii nu se uită la etichetă. Și m-a sunat să-mi spună, domnule, vreau și altă aromă, că uite, am următoarea situație. Câinele meu, puii mei au făcut o alergie la carne de pui și vreau să-mi dai de la cu miel. Ok, zic, da, să știți că dacă vă uitați pe etichetă, o să vedeți că dacă are 4% miel, producătorul poate să pună miel. Zic, lăsați-mă, vă rog să verific eticheta înainte să vă trimitem produsele.
Am verificat eticheta, primul ingredient pui și curcan. Ok, ne-am lămurit, l-am sunat, i-am spus și a schimbat. Adică i-am recomandat o mâncare care să nu aibă pui și curcan. Asta înseamnă de fapt să faci un service către client. E un service simplu atunci când știi business-ul. Există mulți oameni care nu știu lucrul acesta, că trebuie să citească eticheta, să se documenteze. Câinele poate să aibă o problemă mai mare livrându-i, dar odată ce știi ce nevoie are clientul, poți cu ușurință să rezolvi, atâta timp cât ai niște specialiști. Și eu, în companie, toți colegii mei pot spune, indiferent de levelul la care sunt specialiști pe domeniul pe care sunt ei acolo. Pare cumva că întrebam și mai devreme că e la voi cumva mai dificil, pentru că aveți odată cel care cumpără și odată cel care folosește sau utilizează. Din perspectiva asta, nu știu, cum procesul din spate, la nivel de, nu știu, optimizare, poate surprinde sau poate cuprinde genul ăsta de, nu știu, adaptări permanente la, nu știu, gamă de produse noi, la elemente noi care merg în combinație cu alte produse. Păi asta facem. Soluțiile la care ne gândim și pe care ne dorim să le dezvoltăm este și recomandarea în sine, până la a ajunge în call center, de exemplu, să fie făcută în funcție de tipul animalului, rasă, talie, vârstă. Să-i sugerăm omului că un câine, de exemplu, de talie mare la vârsta de 7 ani a trecut la nivelul de senior și că nu mai trebuie să-i dea hrană de junior sau de adult. Da? Adică încercăm prin tehnologie să facem toate lucrurile acestea funcționale. Asta este direcția în care mergem. Vreau să te mai întreb, uite, apropo de tot creșterea pe care ați avut-o voi în toată etapa asta de 11 ani. Dacă e un element, nu știu, pe care n-ar trebui să îl uite nimeni sau să gândească în perspectiva asta, partea asta de proces e continuu în schimbare, dar soluțiile din spate se schimbă la fel de des sau? Soluțiile din spate nu se schimbă atât de des cât mi-aș dori eu. Deci soluțiile din spate, da, soluțiile din spate se schimbă în permanență, criteriile sunt aceleași. Numai că întotdeauna trebuie să te adaptezi vremurilor, ca să spunem așa. Da? Totul se întâmplă foarte repede, totul se întâmplă pe telefon, totul se întâmplă într-o viteză nebună. Da? Încercăm să ușurăm și o să vedeți, sper, până la sfârșitul acestui an toate procesele și încercăm să ușurăm viața consumatorilor și nu numai a lor, chiar și a cățeilor și pisicilor oamenilor, pentru că o să ne asigurăm că proprietarul de animal de companie va fi mai liniștit din multe privințe, ceea ce de obicei starea stăpânului se transmite și către animal, adică înseamnă de fapt o stare de bine pentru mai multă lume din acea familie, să o numim așa. Uite, iar o întrebare care mă urmărește, cum pe de o parte ai amintit tu de pandemie și creșterea pe care v-a scos dintr-o orice zonă de confort, de confort sau de predictibilitate. Cât de important e, uite, apropo de ce îmi spui tu, că clienții voștri sunt clienți recurenți. Ei vin continuu și cum păstrezi o relație de asta pe termen lung cu clienții? Ce trebuie să faci? Păi se întâmplă exact ce spuneam acum, mai devreme. Un câine, de exemplu, ajunge să fie senior la 7 ani. Nu întotdeauna omul are această informație. Trebuie să întreții tot ce înseamnă zona de blog, recomandări, educație, toate lucrurile astea trebuie să le ai în ecosistemul tău, în pachet. Dacă nu le ai, șansa e destul de mică să se întâmple. Da? Întotdeauna trebuie să te adaptezi la canalul de comunicare. Da? Ok, am avut clienții Facebook, da? Am încercat să comunicăm cu ei. Acum pisicile pe Facebook sunt cele mai, știm, căutate. Da? Ei, acum lumea se mută, se duce către Instagram, se duce în altă zonă. Întotdeauna trebuie să fii acolo unde este clientul și întotdeauna trebuie să fii acolo unde este nevoie. În același timp,
foarte important este ca oamenii să aibă și informațiile corecte. Mă uit de foarte multe ori în alte magazine pe care nu le spun că sunt din România, adică nu numai din România, oriunde te uiți, și constați că ajung tot felul de informații care nu au legătură cu realitatea, după care omul ia informația de acolo, nu o filtrează, nu o verifică și ajunge cu câinele sau cu pisica la medicul veterinar în niște situații foarte complicate. Acesta e motivul pentru care ți-am spus că în echipă îmi doresc să am medici veterinari care să valideze informația. Este important lucrul ăsta ca să nu livrăm prostii, pentru că e atât de simplu să dai drumul la niște prostii și să te strice alte lucruri. Cam asta facem, încercăm și ne luptăm și facem lucrul ăsta în permanență, să fim acolo. Dar, ți-am spus, toate procesele trebuie gândite 360. Dacă nu te uiți 360, poți să fii super bun pe un segment sau pe mai multe. Și celălalt, de fapt, să-ți distrugă munca și efortul pe care îl depui într-un loc. Eram curios acum, uite, apropo de toată lumea, după cum ziceai înainte că în pandemie lumea s-a dus mai degrabă către un, hai să zicem, animal de casă sau, nu știu, aveți o statistică aici, că au fost mai mulți căței, mai multe, sau cum vedeți voi piața acum, apropo de clienții voștri finali? Câinii, ca și pondere în business, au crescut destul de mult în pandemie, dar ceea ce am observat a fost că au apărut procentul de gospodării în care se află și câine și pisică a crescut foarte mult. Adică în gospodăria în care era o pisică înainte, a apărut și un câine și invers s-a întâmplat. Oamenii au început, pandemia ne-a afectat pe toți într-un fel sau altul. Da? Dar punându-ne să stăm în casă în permanență, deja lucrurile erau mult mai complicate. Ce îți povesteam mai devreme, ce am observat a fost că a crescut în timpul pandemiei foarte mult grija față de animalul de companie, cățel, pisică. Am avut o creștere mare pe categoriile de trițuri, de snacks-uri, o creștere foarte mare pe categoria de jucării. A trebuit să ne adaptăm imediat, să avem o diversitate mare de produse pe zona asta, să venim, să căutăm, să listăm, să aducem furnizori noi. Deci a fost foarte efervescent această categorie. Se simte în acest moment o scădere, pentru că s-au deschis toate, da? Oamenii vor și să plece în vacanță, să meargă mai departe pe aceste categorii, dar a fost o perioadă foarte bună pentru noi și cred că am reușit să ne adaptăm și să facem față cu succes în perioada respectivă la... Ca și verticală de piață, așa tu cum o vezi? Cum va evolua sau cum o vezi tu în viitor? E loc în continuare de creștere? Deci toată lumea se gândește acum la piață, cifrele de... România este o piață de interes pe segmentul de pet incredibil de mare. Există tranzacții care au fost făcute în piață la niște sume la care nimeni nu se gândea acum 10 ani. Nimeni. Deja discutăm de rețele de magazine fizice, este adevărat, care s-au vândut deja de 2 ori către fonduri de investiții, adică au fost preluate de un fond, după care au fost vândute către un alt fond. Jucători foarte mari din Europa deja se uită și au început să deschidă în România. Cel mai mare retailer o să vină în România. Este o piață de interes și sunt sigur că această piață va crește în continuare. Sunt absolut convins că și segmentul de online o să crească mult în următoarea perioadă, pentru că dacă până acum el a fost impulsionat de restricții, în următoarea perioadă cred că o să fie impulsionat în primul rând de statul în aglomerație, de noile tehnologii, de tot ce se întâmplă și o să reușim să ajungem într-o zonă în care să creștem din nou accelerat. În momentul de față ne aflăm pe un platou, dar cred că este normal după o creștere foarte mare.
și o să pornim din nou. Asta e momentul în care tu te gândești deja la următoarea etapă, nu? În care să pregătești lucrurile. O pregătim deja, adică nu... Bun. Ne apropiem de final și timpul zboară foarte repede. Vreau să te întreb așa pe finalul episodului de astăzi, nu știu, gândindu-ne din nou la cei care se uită la noi și care ar vrea să înțeleagă cumva dintr-un lesson learned pe care tu, nu știu, l-ai acumulat în timpul ăsta de 11 ani. Ce îi spune unui om la început care are același vis, să fie independent, să aibă laptopul în brațe, să poată lucra de oriunde și să-și lanseze un business în online? Păi cred că trebuie să decidă foarte clar ce cocktail o să bea în momentul în care își face calculele acolo. Nu glumesc, dacă o să întrebați pe colega mea, Iuliana, în momentul în care s-a angajat acum 10 ani la noi, în discuția de interviu am întrebat-o care este visul ei și mi-a plăcut foarte mult că m-a întrebat și ea, dar visul tău care este? Și eu am spus că îmi doresc să am o echipă în așa fel încât într-o zi să pot să stau pe plajă, să beau un cocktail și să aud când vine câte o comandă, cum se aude Cing. Deci important este să-ți urmezi visul. Dar în spatele visului, pentru oricine, trebuie neapărat să existe și un plan. Dacă visul nu are un plan, nu ajunge nicăieri. Rămâne un vis de vară doar. Dacă exact. tot vine acum sezonul de... Se va termina. Și problema este că în momentul în care nu ai un plan, sentimentul pe care îl ai în spate este că totul este foarte greu. E unul din lucrurile pe care eu le-am învățat pe propria piele, ca să zic așa. Mulțumim frumos de sharing și invităm pe toți cei care se gândesc la un business online să pună planul înainte de vis sau să-l pună la pachet cu visul. La pachet. Mulțumim și eu vă mulțumesc, Laurențiu, pentru prezența aici alături de noi. Mulțumim mult pentru faptul că ai vorbit deschis despre lucrurile astea, pe care, în general, nu știu dacă lumea le atinge în zona asta de discuții așa prietenești și asta ne dorim să facem aici și să fie, până la urmă, o discuție pe bune despre lucrurile pe care, nu știu, le putem face mai bine întotdeauna. Știi? Oricând, cu plăcere. Mulțumim mult și ne revedem într-un alt episod.